Biserica Emanuel zice? Amin. Deschidem Sfânta Scriptură la Evanghelia după Marcu, de la capitolul 13, versetele 31 la 37. Pagina 979 în Sfânta Scriptură. Este cuvântul pentru dimineața aceasta și apoi, după citirea lui, ne vom ruga ca binecuvântarea lui Dumnezeu să vie peste toată adunarea și Duhul lui Dumnezeu să ne pregătească și mintea și inima. În rugăciune cu voce tare ne va conduce fratele Nelucreț, este în primul tronson aici în față. Cerul și pământul vor trece, dar cuvintele mele nu vor trece, a spus Domnul Iisus. Cât despre ziua aceea sau ceasul acela, nu știe nimeni, nici îngerii din ceruri, nici Fiul, ci numai Tatăl. Luați seama, vegheați și rugați-vă, căci nu știți vremea când va veni. Se va întâmpla ca și cu un om plecat într-o altă țară, care își lasă casa, dă robilor săi putere, arată fiecăruia care este datoria lui și poruncește portarului să vegheze. Vegheați dar, pentru că nu știți când va veni stăpânul casei, sau seara, sau la miezul nopții, sau la cântarea cocoșilor, sau dimineața. Temeți-vă ca nu cumva venind fără veste să vă găsească dormind. Ce vă zic vouă, zic tuturor, vegheați. Amin. Plecăm capetele și ne rugăm. Tată bun din ceruri, îți mulțumim și în această dimineață pentru că ne-ai păstrat în dragostea ta și în mântuirea Domnului nostru Iisus Hristos și în sfințirea Duhului tău cel Sfânt. Îți mulțumim că putem sta la părtășie împreună în templul tău și în clipa aceasta am dorit să auzim vocea ta vorbind inimilor noastre. Îți mulțumim pentru că ne dai în fiecare dimineață pâine și apă și binecuvântările tale se noiesc din belșug. Dar acum stăm la cuvântul tău, care este pâinea vieții. De aceea te rugăm să o dai din abundență bisericii tale. În sensul acesta te rugăm să-l binecuvintezi pe fratele Paul și să-i dai un cuvânt potrivit și ungere de sus. Fie ca numele tău să fie cinstit acum și în veci de veci. Amin. Amin. Vă invităm să ocupați locurile. Capitolul 13 din Evanghelia după Marcu este un capitol profetic. Domnul Iisus profețește despre două evenimente. Primul, dărâmarea templului și cucerirea Ierusalimului și împrăștierea poporului Israel printre neamuri și așa cum consemnează evanghelistul Luca, până când se va împlini vremea neamurilor. Profeția aceasta s-a împlinit în anul 70 după Hristos și tot ceea ce a spus Domnul s-a împlinit 100%. A doua profeție privește revenirea Domnului sau sfârșitul istoriei, încheierea lumii noastre. Ucenicii au crezut că cele două evenimente vor fi într-unul singur. Domnul Iisus face limpede că sunt două evenimente deosebite. Dărâmarea Ierusalimului, dărâmarea templului, profeție împlinită. Revenirea Domnului este profeția pe care o așteptăm să se împlinească. Când ucenicii au auzit din partea Domnului doar profeția cu privire la dărâmarea templului, i-au crezut că asta va marca și sfârșitul istoriei. I-au pus Domnului următoarea întrebare. Doamne, când se vor întâmpla lucrurile acestea? Preocuparea lor principală a fost să cunoască timpul sau calendarul. Dă-ne data exactă. Am vrea să știm. Domnul Iisus nu le dă ceea ce cer ei. Ei sunt preocupați să afle când. Domnul le spune cum. Cu alte cuvinte, venirea Domnului este certă. Și noi zicem, vino Doamne Iisuse. Problema principală nu este data, când va avea loc venirea Domnului,
Problema principală este cum așteptăm venirea Domnului. Și învățătura Domnului Iisus are menirea aceasta să ne pregătească pentru venirea Domnului. De aceea mesajul din dimineața aceasta se intitulează Domnul nostru vine. Ești pregătit? Ești pregătit pentru venirea Domnului? Tema principală a acestei profeții este pregătirea noastră pentru venirea Domnului. Nu calendarul, ci inima. Nu lucrurile care sunt curiozități, ci lucrurile care țin de comportament. Nu speculații de un fel sau altul, ci credincioșie până la capăt. De aceea, în minutele care urmează, ne vom uita la ceea ce înseamnă pregătirea noastră pentru venirea Domnului din învățătura pe care o găsim în capitolul acesta. Mai întâi le spune Domnul Iisus în versetul 5. Băgați de seamă să nu vă înșele cineva. Apoi ne spune chiar în final, luați seama și vegheați și rugați-vă. Vegheați pentru că nu știți când va veni stăpânul casei. Ce vă zic vouă, zic tuturor, vegheați. În pregătirea pentru venirea Domnului Iisus Hristos, este important să avem discernământ spiritual. Vegherea despre care vorbește Domnul este această pricepere a lucrurilor, acest discernământ duhovnicesc. Pentru că, în vremea așteptării, spune Domnul Iisus, vor veni mulți în numele meu și vor zice, eu sunt Hristosul și vor înșela pe mulți. Discernământul are de-a face cu adevărata cunoaștere a Hristosului adevărat. Ca să putem să-i deosebim pe adevăratul Hristos de Hristoși mincinoși. Vor veni Hristoși mincinoși și vor înșela pe mulți. Ni se pot părea lucrurile acestea doar afirmații teoretice. În primul veac, imediat după înălțarea Domnului, în anul 44, s-a ridicat unul pe nume Teuda, care a spus că el este Hristosul, că este Mesia lui Israel și a chemat oamenii din Ierusalim și din Iudeia la Iordan și le-a spus că va dovedi că este Mesia despicând Iordanul. S-au dus mari mulțimi după el, crezând că e Mesia. Dar n-a despicat Iordanul. În anul 55 și până în anul 60, s-a ridicat un altul care a spus că este Mesia și a luat cu el 30.000 de oameni și i-a dus în pustia Iudeii, spunând că acolo le va dovedi că el este Mesia. Că de acolo se va întoarce și vor cădea zidurile Ierusalimului când el va ajunge în fața Ierusalimului. În anii 60-62 s-a ridicat un altul care a spus că e Mesia și i-a chemat și el pe oameni în pustie și iar s-au dus după el. În anul 66 până în 70 a fost un altul care a spus că e Mesia și i-a chemat pe oameni să vină să se ascundă în Ierusalim de asediul armatelor romane. Când Domnul le spusese, când veți vedea Ierusalimul înconjurat de oști, să fugiți la munți. Doar în câteva decenii după Domnul Iisus s-au ridicat câțiva Hristoși mincinoși. De-a lungul secolelor sunt mii și mii de Hristoși mincinoși care s-au ridicat. În vremea noastră, în Brazilia, este un personaj care pretinde că este Iisus din Nazaret, împăratul iudeilor. Are 69 de ani, are un grup de ucenici, majoritatea fete tinere, stă într-un fel de tron pe rotile, speteaza tronului este cu o cruce și este împins de fetele acelea din loc în loc cu tronul lui pe rotile și pretinde că este Mesia. Merg după el mii și mii de oameni. Pretinde că este Iisus din Nazaret, regele iudeilor.
În Africa de Sud este un altul care îi spune Iisus din Exhove. Iisus din Exhove ne spune că El este împăratul împăraților și domn al domnilor. Și se duc după El mii și mii de oameni, crezând că este Hristosul. În Siberia este un altul pe nume Visarion. El este numit Hristosul din Siberia. Urmașii lui sunt toți vegetarieni. Fac pelerinaje prin satele din Siberia și se duc după El sute și mii de oameni, spunând că este Hristosul. În Zambia este un altul care este Iisus din Kitwe. El spune că este Hristosul și a venit să proclame sfârșitul lumii. Alte mii de oameni se duc după El. În Japonia este un altul care pretinde că e Mesia, Iisus Matayoshi. Și El spune că este Dumnezeul adevărat care aduce judecata lui Dumnezeu peste Japonia și peste lumea întreagă. Și se duc după El mii de oameni. Dar din primul veac până în zilele noastre au fost mii și mii de asemenea Hristoși mincinoși. Și Domnul Iisus spune discernământ. Unul singur este Fiul lui Dumnezeu. Și va veni cu mare slavă pe norii cerului. Aleluia! Vegheați! Al doilea lucru pe care spune Domnul Iisus, vegheați ca să nu fiți înșelați cu privire la data venirii Domnului. Pentru că vor fi oameni care vor profeți și vor spune că ei au descoperit data la care va veni Domnul. Acum Domnul Iisus ne spune cât despre ziua aceea sau ceasul acela nu știe cine nu știe. Absolut nimeni. Nu știu îngerii din cer. Nu știe nici Fiul. Doar unul singur știe. Cine este acela? Dumnezeu Tatăl, binecuvântat să fie Domnul. Despre ziua aceea și ceasul acela, despre data venirii Domnului, nu știe absolut nimeni. Cu toate acestea, de-a lungul secolelor au fost mulți, mulți oameni care s-au încumetat să spună că ei știu ce nu știu îngerii și ce nu știe Fiul lui Dumnezeu. Și-au anunțat data venirii Domnului, sfârșitul lumii. Sunt mii și mii de asemenea exemple. Oameni care s-au luat după ei, care și-au vândut lucrurile, și-au abandonat casele și s-au dus pe un deal sau pe un câmp. Oameni care au ieșit să-L aștepte pe Domnul că s-a profețit. În 2011, în Statele Unite, un om pe nume Harold Camping, președintele unui post de radio creștin, a profețit că data venirii Domnului este 21 mai 2011. Atunci va avea loc răpirea bisericii și judecata de apoi. Și apoi pe 21 octombrie 2011 va avea loc sfârșitul universului nostru. Universul acesta va dispărea. Au cheltuit milioane și milioane de dolari ca să facă anunțuri publicitare, să pună panouri, să facă anunțuri ca oamenii să se pregătească și în 21 mai să fie pregătiți că vine Domnul. A venit 21 mai 2011 și ce s-a întâmplat? Absolut nimic. A fost un proroc mincinos. Dar mii de oameni s-au dus după el. Dragii mei, la ora actuală, internetul, social media, este înțesat cu oameni care spun când va veni Domnul. Dacă Biblia spune, nimeni nu știe, mă rog ca Dumnezeu să dea discernământ creștinilor și să nu ne luăm după asemenea șarlatani. Oamenii aceștia înșală, duc în rătăcire. Vegheați ca să nu vă înșele nimeni.
în așteptarea Domnului Iisus Hristos, veghem ca să păstrăm învățătura sănătoasă a Scripturii, să nu ne închinăm nimănui altcuiva decât singurului Domn și Mântuitor Iisus Hristos. Și să așteptăm venirea Lui, dar data nu știe nimeni. Al doilea lucru pe care Domnul Iisus îl spune, în vremea așteptării, pe lângă discernământ, pe lângă o minte lucidă, pe lângă o deosebire clară a adevărului de minciună, este importantă perseverența pe calea credinței. Când vor veni să vă dea în mâinile lor, veți fi duși înaintea împăraților, bătuți înaintea soboarilor și în sinagogi, din pricina numelui meu. Când vă vor duce să vă dea în mâinile lor, să nu vă îngrijorați mai dinainte ce veți, cu ce veți vorbi, ci să vorbiți orice vi se va da să vorbiți în ceasul acela, căci nu voi veți vorbi, ci Duhul Sfânt. Fratele va da la moarte pe fratele său și tatăl pe copilul lui. Copiii se vor scula împotriva părinților lor și îi voi omorâ. Veți fi urâți de toți din pricina numelui meu. Dar cine va răbda până la sfârșit va fi mântuit. Perseverență pe calea credinței în ciuda tuturor necazurilor. Vor fi războaie și vești de războaie, vor fi calamități naturale de un fel sau altul, vor fi cutremure și ciumi și boli de tot felul, vor fi tot felul de dezechilibre cosmice, vor fi tot felul de necazuri. Cine va răbda pe calea credinței până la sfârșit, cine va trece prin prigoană, cine va trece prin suferință până la capăt, va fi mântuit. Este perseverența de care dau dovadă adevărații copii al lui Dumnezeu. În Evrei, capitolul 10, cuvântul lui Dumnezeu reia ideea aceasta, pe care o găsim în multe alte texte din Scriptură, dar în Evrei, capitolul 10, este rezumat deosebit de frumos. Să nu vă pierdeți, dar, încrederea voastră pe care o așteaptă o mare răsplătire. Căci aveți nevoie de răbdare, că după ce ați împlinit voia lui Dumnezeu, să puteți căpăta ce v-a fost făgăduit. Încă puțină, foarte puțină vreme și cel ce vine va veni și nu va zăbovi. Și cel neprihănit va trăi prin credință. Dar dacă dă înapoi, sufletul meu nu-și găsește plăcerea în el. Noi însă nu suntem din aceia care dau înapoi ca să se piardă, ci din aceia care au credință pentru mântuirea sufletului. Este perseverență. Este această continuare pe urmele Domnului, indiferent cum sunt vremurile și împrejurările, indiferent dacă este prigoană sau pace, indiferent dacă este sănătate sau boală, este perseverență pe urmele Domnului până la sfârșit. Ne rugăm ca Dumnezeu să ne întărească. Cine dă înapoi, cine renunță în vremea greutăților, Biblia spune, nu face parte din adevărata biserică a Domnului. Adevăratul credincios rămâne perseverent până la capăt. Veghează ce ai și vei primi cununa vieții, ne spune cuvântul în Apocalipsa. Deci este acest discernământ și este această perseverență a copiilor lui Dumnezeu în așteptarea venirii Domnului. Și apoi se va întâmpla ca și cu un om plecat într-o altă țară care își lasă casa dărobilor săi putere, arată fiecăruia care este datoria lui și poruncește portarului să vegheze. Vegheați, dar, pentru că nu știți când va veni stăpânul casei, sau seara, sau la miezul nopții, sau la cântarea cocoșilor, sau dimineața. Temeți-vă ca nu cumva venind fără veste să vă găsească dormind. În așteptarea venirii Domnului, este important să lucrăm și să continuăm slujirea pe care ne-a încredințat-o Domnul când ne-a chemat la mântuire. În așteptarea venirii Domnului este important să lucrăm. Nu așteptăm venirea Domnului cu mâinile în sân. Nu așteptăm venirea Domnului uitându-ne după tot felul de semne și minuni și după tot felul de profeții de un fel sau altul. Așteptând venirea Domnului, suntem implicați în lucrarea pe care ne-a dat-o Domnul. Când Domnul Iisus ne-a chemat la mântuire,
Ne-a chemat să lucrăm împreună cu El și ne-a spus: mergeți în toată lumea și predicați Evanghelia. Cui? La orice făptură. Duceți-vă în toată lumea. Și Domnul spune: Evanghelia aceasta să fie propovăduită tuturor neamurilor. În vremea așteptării este vremea evangelizării. Este vremea răspândirii Evangheliei până la marginile pământului. Și adevărații copii al lui Dumnezeu în toată perioada aceasta sunt preocupați de slăvirea Domnului și de mântuirea altora. Așteptăm, dar așteptăm lucrând. Și aici imaginea pe care o folosește Domnul este o pildă și ne spune că un om a plecat într-o altă țară, a chemat robii și le-a dat autoritate și le-a lăsat casa lui, toată averea lui. Și le-a spus ce are de făcut fiecare. A lăsat și paznicul care să vegheze și apoi a plecat. Ce fac robii în așteptare? Ce fac robii în perioada în care a plecat stăpânul? E limpede că stăpânul este Domnul Iisus. E limpede că robii sunt ucenicii de atunci și noi de astăzi. E limpede că ne-a lăsat lucrarea lui, ne-a lăsat biserica lui și Evanghelia lui. Și ne-a lăsat ca să fim harniși, să ducem până la marginile pământului. Evanghelistul Matei, în capitolul 25, dezvoltă ideea aceasta a robilor și o dezvoltă în ceea ce este cunoscut sub denumirea de pilda talanților. Atunci, împărăția cerurilor se va asemăna cu un om care, când era să plece într-o altă țară, a chemat pe robii săi, le-a dat avuția sa, unul i-a dat 5 talanți, altuia 2, altuia 1, fiecăruia după puterea lui și a plecat. Îndată cel ce primise cei 5 talanți s-a dus și i-a pus în negoț și a câștigat cu ei alți 5 talanți. Tot așa și cel ce primise cei 2 talanți a câștigat și el 2 cu ei. Cel ce nu primise decât un talent s-a dus și a făcut o groapă în pământ, ascuns acolo banii stăpânului său și după multă vreme stăpânul robilor acelora s-a întors și le-a cerut socoteala. Cel ce primise cei 5 talanți a venit, a dus cei 5 talanți și a zis: Doamne, mi-ai încredințat 5 talanți. Iată că am câștigat cu ei alți 5 talanți. Stăpânul i-a zis: bine, rob bun și credincios, ai fost credincios în puține lucruri, te voi pune peste multe lucruri. Intră în bucuria stăpânului tău. Cel ce primise cei 2 talanți a venit și el și a zis: Doamne, mi-ai încredințat 2 talanți. Iată că acum am câștigat cu ei alți 2 talanți. Stăpânul său i-a zis: bine, rob bun și credincios, ai fost credincios în puține lucruri, te voi pune peste multe lucruri. Intră în bucuria stăpânului tău. Cel ce nu primise decât un talent a venit și el și a zis: Doamne, am știut că ești un om aspru, care seceri de unde n-ai semănat, strângi de unde n-ai vânturat, și mi-a fost teamă și m-am dus de ți-am ascuns talentul în pământ și iată-ți ce este al tău. Stăpânul său i-a răspuns: rob, viclean și leneș. Viclean și leneș. Ai știut că secer de unde n-am semănat și că strâng de unde n-am vânturat. Prin urmare, se cădea ca tu să-mi fi dat banii la zaraf și la venirea mea mi-aș fi luat înapoi cu dobândă ce este al meu. Luați-i dat talentul și dați-i celui ce are 10 talanți, pentru că celui ce are îi se va da și va avea de prisos, dar de la cel ce n-are se va lua și ce are. Iar pe robul acela, netrebnic, aruncați-l în tunecul de afară, acolo va fi plânsul și scrâșnirea dinților. Două categorii de robi. În prima categorie, cuvintele care caracterizează robii sunt rob, bun și credincios. În categoria a doua, cuvintele care descriu sunt acestea: rob, viclean și leneș. Întrebare. În care categorie sunt eu și în care categorie ești tu? Ești în categoria rob bun și credincios sau în categoria rob viclean și leneș? Așteptau să vină stăpânul. Și în timp ce stăpânul era plecat, primii doi despre care vorbește Domnul Iisus
sunt atât de pasionați și atât de implicați în lucrarea stăpânului, încât fiecare dublează ce a primit de la stăpân. Sunt atât de pasionați că n-au vreme de pierdut. Celălalt îngroapă talentul și timpul în care stăpânul a fost plecat, ce a făcut? A lenevit. A trândăvit. Da, a rămas rob, dar rob lene și trândav. Când vine stăpânul, descoperă că nu este doar lenevie, ci este și viclenie. Acum, în ce constă viclenia? Viclenia constă în încercarea sau în capacitatea de a încerca să convinzi că lucrurile rele sunt bune. Viclenia este acea încercare de a schimba raportul lucrurilor. Ce este rău să-l prezinți ca și când ar fi bun. Așa prezintă lucrurile de parcă ar fi făcut un lucru bun că n-a făcut nimic. Este nu doar leneș, este și viclean. Are explicație pentru lenevia lui, ca să iasă bine la inspecție, la control. Numai că nu-l poate înșela pe cel care cunoaște toate lucrurile. În urmă cu mâine, poi mâine vor fi 2 ani. În ianuarie 2020, fiind în călătorie în Statele Unite pentru proiectele Universității Emanuel, am fost invitat la cină, într-o seară, de un pastor pe care îl știu de mulți ani, care păstorea o biserică deosebit de mare, peste 20.000 de membri pe hârtie, în registru. Și în seara în care m-a invitat la cină, era deosebit de trist, era apăsat și l-am întrebat ce s-a întâmplat și mi-a spus că și-a dat demisia din slujba de păstor de la biserică. Surprins de decizia lui, l-am întrebat ce s-a întâmplat. Și a zis, îți povestesc. În urmă cu 10 ani și ceva, au venit la mine câțiva frați din biserică, membri ai bisericii, bineintenționați. Și mi-au spus așa, frate păstor, e greu să avem 3 servicii divine pe săptămână. Oamenii sunt obosiți. Aleargă mult și lucrează mult. Distanțele sunt mari. E oboseală. N-ar fi mai bine să renunțăm la serviciul divin din mijlocul săptămânii și să avem numai 2 pe săptămână, duminica dimineața și duminica seara, și oamenii să fie mai odihniți și să vină odihniți și cu bucurie, să avem 2 servicii frumoase în loc de 3 obositoare. Și spune el, mi s-a părut că e bună propunerea lor și că are sens. Așa că am renunțat la serviciul divin de miercuri seara, că miercuri seara aveau ei. Și spune el, ne-am văzut mai departe de 2 servicii pe duminică și ne-am bucurat de ele. În urmă cu vreo 5 ani, spune el, au venit la mine alții din biserică, bineintenționat, și mi-a spus, frate păstor, 2 servicii divine pe duminică e mult. Oamenii sunt obosiți. Lucrează mult, aleargă mult, distanțele sunt mari. E mult mai bine să avem unul singur pe duminică și oamenii să vină odihniți și să se bucure și apoi să aibă și timp de odihnă și de familie. Și spune, mi s-a părut că e bună propunerea. Așa că am renunțat și la duminică seara. Și am rămas cu duminică dimineața. Și am rămas cu duminică dimineața și ne-am bucurat de serviciul divin de duminică dimineața. Și îmi spune el, în urmă cu vreo 2 luni de zile au venit la mine alți oameni din biserică. Și mi-au spus, frate păstor, e mult să avem 4 servicii divine pe lună în biserică. Oamenii sunt obosiți. Lucrează mult, distanțele sunt mari. Ar fi mult mai bine să avem un singur serviciu divin pe duminică, pe lună, și oamenii să vină o dată pe lună și vin bucuroși și avem o celebrare. Și spune el,
M-am uitat la ei, m-am dus în birou și mi-am scris demisia. Și l-am întrebat de ce. Și a spus, pentru că m-am făcut vinovat de două mari păcate. Primul, am acceptat să răsturnăm prioritățile. Biblia spune, căutați mai întâi împărăția cerurilor și neprihănirea lui și toate celelalte se vor da pe deasupra. Și ei, în numele faptului că sunt obosiți și ocupați, că aleargă mult, că lucrează mult, au venit să-mi ceară să răsturnăm prioritățile. În loc să renunțe la alergare după cele lumești, ne-au cerut să renunțăm la cele duhovnicești. Al doilea lucru. M-am uitat la ei și s-au deprins cu o lenevie spirituală. Și m-am făcut vinovat de aceste două păcate și mi-am scris demisia. Al doilea exemplu. În urmă cu câteva săptămâni, am fost într-o altă călătorie în Statele Unite, tot pentru proiectele școlii, și am stat de vorbă cu mai mulți păstori care păstoresc biserici americane, biserici mari, cu număr mare de membri pe hârtie, și i-am întrebat care e situația bisericilor lor după ce s-au reluat serviciile divine în urma opririi care a fost în vremea în care a fost lockdown și în America și aici. Și mi-au spus, între 40 și 5% și 30%, depinde de biserică, depinde de zonă, între 45 și 30% dintre membrii bisericilor nu mai vin la serviciile divine acum. Nu mai vin deloc. Pe unii i-am găsit, spun ei, și am întrebat de ce nu mai veniți. Și motivul este frica. Le e frică să nu se îmbolnăvească. Alții nu vin pentru că s-au obișnuit să stea acasă. Că e mult mai comod să stai în pijama sau în haine de casă, cu cafeaua sau cu prăjiturica, sau să stai cu altceva și să te uiți dacă îți place și să butonezi, să mergi dintr-un loc în altul și să nu plătești prețul de a te scula, de a te pregăti să mergi la întâlnirea cu toți ceilalți, să cânți împreună cu ceilalți, să lauzi pe Dumnezeu cu ceilalți și apoi să duci vestea bună a Evangheliei mai departe. S-au obișnuit leneși. Alții spun, pe alți membri ai bisericii nu-i mai găsești nici dacă ai căuta cu FBI-ul, cu Biroul Federal de Investigații. Au dispărut. M-au întrebat cum e în România. Și am spus, în România este la fel. Știți care este problema fundamentală? Avem impresia că nu mai suntem robi, ci suntem stăpâni. Avem impresia că noi decidem ce facem cu lucrarea împărăției. Este un singur împărat, Domn al domnilor. Și ne-a spus să mergem în toată lumea să ducem Evanghelia. Ne-a spus să lucrăm la lărgirea împărăției lui, să căutăm întâi împărăția cerurilor. Frați și surori, în ziua când ne va judeca, ne-a dat Evanghelia Harului pentru cei de lângă noi. Și îi vom spune, știi, am fost prea preocupat, am fost prea obosit, am fost prea încărcat de lucrurile lumii acesteia, nu mi-a păsat că cel de lângă mine merge în iad. Și Fiul lui Dumnezeu a venit din cer să moară pentru mine, pentru tine și pentru ei. Și când a plecat la cer, ne-a spus că va reveni. Dar până va reveni, a spus, nu este treaba voastră să știți vremurile sau soracele. Pe aceștia Tatăl le-a păstrat sub stăpânirea sa. Ci voi veți primi o putere când se va coborî Duhul Sfânt peste voi și veți fi martori în Ierusalim, în toată Iudeia, în Samaria și până la marginile pământului. Ce fel de rob suntem? Rob bun și credincios sau rob viclen și leneș? Mă rog ca Dumnezeu să cerceteze viața mea și viața ta. Mă rog ca Dumnezeu să nu ne lase năpăsători față de o mântuire așa de mare. Frați și surori,
Dacă moare în boala aceasta nemiloasă și e mântuit, se duce acasă în glorie. Dar dacă moare nemântuit, indiferent de ce cauză moare, se duce în iad. Și Fiul lui Dumnezeu a venit să-și dea viața ca să n-ajungă acolo. Și ne-a încredințat lucrarea aceasta. Oare vom putea sta înaintea judecății lui să spun, nu mi-a păsat. A fost preocupat cu altceva. Fie cercetarea lui Dumnezeu peste Biserica Emanuel, peste bisericile din România. Frați și surori, e vremea să fim harnici, e vremea să lucrăm, e vremea să ne adunăm listele de rugăciune și să ne rugăm pentru cei nemântuiți, pentru casele noastre, pentru vecini, pentru cunoscuți, pentru țară. Se scufundă lumea în haos. Ne rugăm ca Dumnezeu să aducă vreme de pocăință. Și ne rugăm ca Dumnezeu să ne facă robi buni și credincioși. Ne rugăm ca Dumnezeu să ne scape de viclenie și lenevie. Dar în dimineața aceasta, cel care a venit din glorie ca să ia păcatele noastre să moară, ca să ne dea iertarea, se adresează și inimii tale. Ți-a încredințat viața aceasta, ți-a încredințat un suflet. Ce faci cu el? Vei sta înaintea lui la judecată să spui că nu ți-a păsat? Mă rog ca Dumnezeu să străpungă inima cu Evanghelia lui. Mă rog să vină vreme de pocăință și de întoarcere la Dumnezeu. Vă invit să plecăm capetele, să ne rugăm împreună. Ne rugăm întâi pentru toți acei care ne-am întors la Domnul. Uită-te adânc în inima ta dacă ești viclean și leneș. Uită-te la câte lucruri renunți din lenevie, din comoditate. Uită-te câte explicații ai de ce ești așa de leneș și nepăsător. Și spune-i, Doamne, în dimineața aceasta, în lumina cuvântului Tău, mă văd așa cum sunt. Doamne, te rog să mă faci harnic în lucrarea Ta. Te rog să pui în mine pasiune pentru slava numelui Tău și mântuirea altora. Ajută-mă să am discernământ duhovnicesc și ajută-mă să fiu perseverent pe cale până la capăt. Roagă-te pentru cei din casa ta care sunt întorși la Domnul și spune, Doamne, nu-i lăsa să se piardă. Roagă-te pentru cei din preajma ta care sunt nemântuiți. Cere-i Domnului cu insistență. Cere-i cu rugăciune fierbinte să folosească toate metodele lui ca să-i întoarcă la pocăință. Ne rugăm pentru cei care sunt în locul acesta și pentru cei care ne urmăresc online. Doamne, Dumnezeul mântuirii noastre, te rugăm să lucrezi la mântuirea lor. Ne rugăm să-i scoți din această nepăsare sau adormire. Ne rugăm să faci ca inima lor să tresalte înaintea cercetării tale și Duhul Tău cel Sfânt să-i convingă de păcat și să-l arate jertfa ispășitoare a lui Hristos și Duhul Tău să-i conducă la adevărată credință și pocăință. Ne rugăm să lucrezi la răscumpărarea lor. Doamne, te rugăm prin puterea pe care o ai să rupi lanțurile păcatului și ale lumii și să-i aduci la libertatea fiilor lui Dumnezeu în Hristos. Mântuiește-i pe cei ce sunt în locul acesta. Dacă sunt din casele noastre sau cunoscuții noștri, Doamne, adaugă la familia ta dumnezeiască. Cercetează-i pe cei care ne urmăresc online, pe cei pentru care ne rugăm, Doamne, adu ziua mântuirii lor. Și pentru că ai toată puterea în cer și pe pământ, te rugăm să lucrezi după bogățiile harului Tău. Pentru că te rugăm în numele Domnului Iisus și prin Duhul Sfânt, ascultă-ne, Doamne, și acum stăm cu capetele plecate. Dacă sub cercetarea Duhului lui Dumnezeu te-ai văzut că e lenevie și viclenie, cere lui Dumnezeu să schimbe inima, să schimbe comportamentul, să pună în tine hărnicie și pasiune și implicare în lărgirea împărăției Lui. Dacă ești neîntors la Dumnezeu, dacă sub cercetarea cuvântului și a Duhului Dumnezeu ești gata să spui, Doamne, eu sunt acela care sunt pe calea pierzării. Dacă mi-ai fi luat viața azi noapte, m-aș fi dus pentru totdeauna departe de fața Ta. Doamne, inima mea este aici. Iartă-mă, curățește-mă de păcatele mele și primește-mă și fă din mine copil al Tău. Dacă rugăciunea este așa în inima Ta, atunci în numele Celui care a murit pentru Tine și pentru mine, Celui care a înviat și este la dreapta lui Dumnezeu, te invit să mărturisești decizia ta de te întoarce la Dumnezeu și printr-o mână ridicată ca să o pot vedea la balcon, dacă este cineva, oriunde ești, în oricare tronson, ține mâna sus o clipă ca să o pot vedea și spune, Doamne, aici e viața mea, aici este sufletul meu, primește-mă, mă arunc în brațele Tale. La balcon, dacă este cineva, să vă binecuvinteze Domnul. Da, am văzut, lăsați mâna jos dacă sunt alții. La balcon, dacă mai este cineva, oriunde ești, fie binecuvântarea lui Dumnezeu peste tine. Jos aici, sub balcon, dacă este cineva. Ridică mâna sus și spune, aici este inima mea, aici este cercetarea pe care
cuvântul tău mi-o face. Și din toată inima te rog să mă primești, dacă este cineva jos. Dacă te uiți online, cercetați de Duhul lui Dumnezeu, spune Doamne, aici, în apartament, în cameră, oriunde sunt, Doamne, aici mă proștern înaintea crucii tale și te rog să mă primești. Și cel care a spus, veniți la mine, a spus, pe cel ce vine la mine, nu-l voi zgoni afară. Fie îndurarea lui Dumnezeu și binecuvântarea lui peste toată adunarea. Amin.